Foca? Da, bine, mă, uite. Ue, Focă, câtă huda! Ce satanic bezna asta? Stai, obagule, că poate te suge. N-ar fi prima. Asta e alt fel de gaură. Ah, e cealaltă gaură. Nu e cealaltă gaură. Nu, mă, Rocco Siffredi. Nu-i gaură de aia. Du-te, mă, să mori tu sub duș, că nu-i gaură de aia, expertule în scorburi care ești. O fi vreun abis de penis. Nu înțelegi, e o gaură neagră. Nu înțelegi, e o gaură neagră. Dacă nu mă crezi, bagă mâna și o să vezi. Dacă o bag până la cot, oare risc să o pierd de tot? Bagă-o până la buric, poate nu pățești nimic. Care-s gâtul, mătii, vrei să-ți îndesi mistrețul un p***oc? Tu-s nația ta de nazist, fascistul dracu camuflat? Sămânțarule! Senin, tu ești? Ce căcat faci, Focă? Da-ți-aș foc la cioc! Testam să văd dacă răspunde la sunet. Și nu răspunde. hai să aruncăm cu ceva înăuntru. Exclus, nu știm unde poate ajunge și cum. Nu fi copac. Poate ceva mai mic, Ți-arunci după creierul tău. Gata, am găsit. Arunc machetuta. Nu fi but. Sunt nebun!